Bună ziua tuturor! Astăzi este prima zi în care ne vedem în acest proiect minunat. O clipă să reglez și eu aici imaginea. Yay! Am reușit! Suntem în direct! Bună! Eu sunt Teia, de la Yoga cu Teia. Și astăzi o să practicăm împreună un alt fel de yoga. Poate nu te așteptai la ce să vină. M-am tot gândit cum să fac încât să fie bine și pentru toate mămicile care participă, pentru toate femeile minunate care se uită acum. Căci pentru voi este acest proiect gândit și făcut. Dacă avem și tătici pe lângă, sunt bineveniți, este în regulă și cu atât mai mult și copiii. Am și un pic de emoții, așa că vă rog să-mi trimiteți puțină susținere. Vreau să vă zic că vom trece prin anumite tehnici și posturi care se practică în yoga, numai că o să le transformăm într-o poveste și vom privi totul prin ochii unui copil, să zic. Așa că vă invit să vă lăsați copilul interior să se exprime, nu contează ce vârstă aveți, ci dați-vă voie să zâmbiți, să vă bucurați, mai ales că în aceste momente avem cu toții nevoie de un zâmbet larg pe buze, un zâmbet care să vină din inimă. Așa că o să mergem în această călătorie împreună în toate aceste 10 zile, dimineața de la ora 10, o să avem această clasă de yoga și puteți să dați sfoară în țară, să vă invitați toate mămicile, puteți să tăguiți în comentariu toate femeile care simțiți că au nevoie de un moment de relaxare și de un râs cu poftă. Și eu sunt acasă acum, după cum vedeți. O să sunt și copiii mei și soțul meu, așa că este posibil să mai apară în imagine. Sperăm că poate chiar o să fac alături de mine și ei câteva posturi. Așa că vă rog să-mi acceptați această situație. De exemplu. Și Și puteți să faceți amândoi ora cu mine dacă vreți. Și o să începem. În primul rând, ne vreau să vă rog să vă conectați un pic la mare, pentru că vrem să ne ducem cu gândul la această vacanță. Dar eu să vină lângă mami, te rog frumos. Bună ziua! Și vă rog frumos să mergeți cu gândul la mare, așa că lăsați, vreau ca la începutul fiecărei sesiuni să ne conectăm un pic la energia apei, de la mare, la energia a tot ceea ce este acolo, vântul acela care adie și ne mângâie fața, nisipul cald, soarele care ne mângâie la fel, corpul. Vă rog, dați-vă voie să vă duceți acolo câteva clipe și să vă imaginați că primiți din acea energie și că vă susține în practica pentru astăzi. Astăzi vom face conectarea la Mama Pământ și o să ne plimbăm într-o poieniță fermecată. Așa că, înainte să începem, vreau să facem un exercițiu de recunoștință. Mi-am propus ca în toate aceste zile să facem acest exercițiu de recunoștință. Și cum se face acest exercițiu de recunoștință? Păi, în primul rând, îți aduci atenția la tine, îndrept spatele, zâmbești și închizi ochii pentru o interiorizare mai bună. Închide ochii, inspiră profund și îți pui ca intenție să aduci un gând de recunoștință pentru toată lumea care este implicată în acest proiect, pentru toți invitații care sunt de dimineață până seara aici, pe pagină,
Recunoștință pentru organizatorii și pentru gazda noastră, cei de la Hotel Savoy, că au pus la dispoziție aceste platforme și că au venit cu această idee încât să ofere mamelor de peste tot o recompensă. Să ofere mamelor de peste tot timp pentru ele, bucurie, să le ofere o altfel de călătorie în aceste 10 zile. Aș vrea să mai aducem recunoștință și tuturor invitaților în acest proiect, cât și vouă, tuturor celor care vă uitați. Căci fără voi, bucuria noastră ar fi poate un pic mai mică. Prin faptul că voi sunteți alături de noi. Și prin faptul că voi îndrăzniți să fiți mai bine, îndrăzniți să vă fie bine, îndrăzniți să râdeți, să zâmbiți, să vă bucurați de viață. Ne susțineți și pe noi în tot ceea ce facem. Așa că mă înclin în fața voastră și vă mulțumesc că sunteți astăzi aici prezenți alături de mine și abia aștept să plecăm în această călătorie magică, unde o să ne distrăm împreună. Așa că indiferent că ești doar tu, mămică, în fața calculatorului sau că ai și copilașul lângă tine, indiferent că ești un tătic care ești curios și vrei să vezi cum este, te invit să-ți pui intenția, să-ți deschizi inima și să lași mintea deoparte. Așa că inspiră și expiră profund. Și începem! Poți să te așezi, dacă ai cumva o salteluță de yoga, este perfect, poți să te așezi pe ea, dacă nu, pe un covoraj sau ce ai tu în confortul casei tale, găsește ceva încât să-ți fie confortabil. O să începem astăzi din poziția așezat. Haideți să mergem pe salteluță! Ia un loc! O să avem picioarele încrucișate, spatele drept. Inspiră și expiră profund. Poți să închizi ochii. Și ca să ajungem în această poveste, unde există poienița fermecată, trebuie să facem câțiva pași. Trebuie să spunem o parolă, trebuie să avem corpul drept și să ne simțim puternici și trebuie să ne punem ochelarii de yoga cu ajutorul cărora vom vedea această poveste. Așa că te rog să-ți imaginezi că de la baza coloanei până în creștetul capului aici ai un fir de aur și apucă-l de deasupra. Trage firul de aur către cer, către tavan, inspiră profund. Expiră profund. Trage, înalță-te până la tavan. Super! Și acum unește degetul mare cu arătătorul și creează-ți ochelarii de yoga cu care te uiți în față și vezi ce e acolo în fața ta. Poți să te uiți în stânga. Wow! Și să trimiți iubire celor care îi vezi. Uită-te în dreapta. Și sunt curioasă. Sub tine e cineva? Ia vezi. Sub mine nu e nimeni. Acum trebuie să spunem parola magică. Lasă-te, rog, mâinile pe genunchi. Inspiră și expiră profund. Și o să spunem împreună. Așa că inspiră profund, atu toată puterea și energia din tine și foarte bine, încă o dată. Și ultima oară, inspirăm profund. Au.
Perfect! Eu când mă trezesc dimineața, îmi place foarte mult să fac un duș care îmi aduce energie și îmi curăț așa toate structurile. Așa că hai să facem împreună acest duș. Îți imaginezi că piciorul tău drept este un duș, îl ridici de aici de jos și udă-te pe tot corpul. Și acum piciorul stâng. Super! După ce ne-am udat tot corpul cu apă, imaginează-ți că ai o sticlă uriașă de șampon deasupra capului și apasă cu palmele cu toată puterea să storci toată sticla până la ultima picătură. Storce sticla! Și acum, cu degețelele acestea magice, îți speli tot corpul și trimiți iubire fiecarei părți din corpul tău, recunoștință pentru tot ceea ce ești aici și acum. Și cu atâta clăbuc, ia uite la mine cât s-a creat, atât de mare, la tine cât de mare e, mi-arăți? Cât de mare e, wow, ce de spumă încă o dată, până în sus. Atât de mult. Când noi două. Și ia uite, este cât noi două spuma aceasta. Mare. Acum trebuie să ne clătim din nou, așa că pune mâna pe duș și strobește-te. Și celălalt picior. Super! După un așa duș și o așa încălzire de dimineață, mie mi s-a făcut foame. Așa că te rog frumos să depărtezi picioarele, trage către tine tălpile și imaginează-ți că ai o lingură de lemn în față pe care o prinzi bine aici, înalță spatele, amintește-ți de firul de aur și amestecă, creăm cel mai delicios mic dejun. Fiecare creează ce vrea. Da, ce vrem noi să gătim? Ia, spuneți și voi ce vreți să gătiți. Eu vreau să-mi imaginez că mănânc nori pufoși cu sclipici. Și schimbă sensul și în cealaltă direcție. Eu vreau un soare. Ia uite, aici avem un soare. Amestecă, presară și niște iubire să iasă delicioasă mâncarea. Un bonet de hâni. După ce am terminat micul dejun, ia-l de rog de jos, închide ochii și inspiră și imaginează-și ce miros delicios are și hai să-l mâncăm! Ce bun este! Foarte bine, suntem pregătiți să mergem în călătorie! Ca să ajungem în această poieniță, întâi trebuie să ne plimbăm cu barca, traversăm un râu într-o barcă, așa că așează-te aici în bărcuță, prinde vâslele și trebuie să vâslim înainte, haide, înainte, haide, vâslește, apleacă-te cât de mult poți în față, haide, cât de mult poți în față, vum! Super! Încă un pic! Mai avem! Haideți, ultima sută de metri! Vâslește! Nu te lăsa! Înainte! Ua, super! Am ajuns! Respiră! Hai să vă aud pe toți! Inspiră profund și dă aerul afară pe gură! Încă o dată! Excelent! În această poieniță întâlnim de îndată un cățel, așa că haideți să vedem cum este cățelul. Cățelul singur este așa, o clipă, și dacă cumva se întâmplă să ai un partener lângă tine, în față. Dacă se întâmplă să ai un partener, poate să se bage sub tine să facă un cățel mai mic.
Sau... sau în fața ta. Da, da. Sau poate să pună piciorul pe tine sus. Hai, ambele picioare. Începem cu piciorul. Așa. Așa, sau așa. Dacă nu, rămâi doar într-un cățeluș magic și drăguț. Poate poți și așa. Mami, poți. După acest căce. Hai, am și altă metodă. Hai, poți? Ce metodă? Să mai faci o dată. Când e cerere aici de încă un cățel, așa că vă rog frumos toți, încă o dată, haideți să ne așezăm în postura cățelului. Hai! Eu fac o față în sus. Hai să ne pun picioarele. Aici se fac experimente în direct. Super! Aceasta nu este o postură pe care vă recomand, ci doar cea de dinainte sau cățel. Dintr-o dată, după un tufiș apare un iepuraș. Haideți să țopăim ca un iepuraș. Avem genunchii depărtați. Nu așa, iepurașul este... adică sunt mai multe variante de iepuraș. Eu la acela zic cangur. Iepurașul de astăzi este cu palmele pe sol și merge în față. Țup, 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 țup. Haide, țopăi ca un iepuraș drăzălaș. Haide, dă-ți voie să te joci alături de noi, nu te mai gândi atât, lasă gândurile deoparte și hai alături de mine, indiferent ce vârstă ai. Fă și tu un iepuraș! Țup, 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 excelent! După acest iepuraș vine un melc drăgălaș. Așează-te cu picioarele în față. Și mergi ca un melc. Hai, mergi cu mine ca un melc. Poți să stai pe mine sau pe... ia treaba. Și înapoi, și înapoi. Super! Și în față facem noi după o oră pe care o să-mi zici tu cum o facem. Astăzi ghidezi ora. Și înapoi, mergi, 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 spatele drept, încordați abdomenul. Ajută-te de brațe, mergi ca un melcușor înainte și înapoi. Super! Dacă vrei, poți să-ți iei partenerul melc, dacă este lângă tine, și să călătorești cu el. Ia să vedem, poți? Wow, e mai greu. Trebuie să mă ajut și cu o mână. Avem aici un pui de melc sănătos, bine hrănit. Și dintr-o dată, ghiște, v-am zis că aceasta este o pueniță fermecată. Din această cauză întâlnim chiar și scoici pe lângă ea. Mami, zici că s-a mutat un pic de mare aici cu noi și au ajuns și scoicile lângă noi. Hai să vă arăt cum se face scoica. Hai să vă arăt cum se face scoica. Deci, scoica este așa, ne așezăm cu șezutul pe podea. Ridicăm picioarele și eu o să mă învârt. Îți recomand să-mi faci loc. Și... ia să vedem dacă putem la dublu. Dacă ești singură, pur și simplu așează mâinile pe sol. Ridică picioarele și învârte-te către dreapta. Ține-te, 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 ține-te. Uii! Și către stânga. Ești gata? Da. Ține-te bine. 3, 2, 1 și pornim! Ține-te, hai, încă o dată. Haideți, haideți, încordați abdomenul sus, picioarele, hai că puteți! O scoică veselă! Și fericită! Mai vreau, mai fac. O clipă, pauză. Inspirăm și expirăm profund. Încă o dată, inspirăm și expirăm profund. Iau apă și dar nu fac scoică. Și lăsați tot aerul să intre în plămâni. Concentrează-te la respirația ta, închide ochii. Lasă gândurile să plece, lasă listele de cumpărături deoparte. Lasă planurile pentru gătit și pentru muncă ce ai de făcut săptămâna viitoare. Lasă-le deoparte. Și hai să facem scoica. Să respirăm o dată întâi.
Profund, haideți cu mine. Ah, încă de două ori. Ah, și ultima. Ah, și pentru că suntem atât de veseli și pentru că ne place la mare, mai facem o dată scoica. Opa așa, sus picioarele, pregătește-te, ne învârtim prima oară către stânga și start! Ui! Ui! Și către dreapta, inspiră întâi profund, adună toată puterea și start! Ui! Lasă stopa, opa, ține-te, ține-te! Felicitări! A fost minunat! Și tare mult ne-am distrat. Mai departe, în această călătorie, o să facem o respirație interesantă. Dar înainte de respirație, pentru că atât de bine ne-am simțit și ne-am împrietenit cu aceste animăluțe, hai să faci cu mine postura copilului fericit, căci toți am devenit un copil fericit, indiferent de vârstă. Dă-ți voie să zâmbești, dă-ți voie să te bucuri de viață pentru orice lucruri mărunte, pentru frumusețea naturii, pentru oamenii pe care îi ai aproape, pentru familia ta, pentru tot ceea ce simți tu că ți-aduce bucurie. Lasă să vină zâmbetul din interior către exterior și hai să facem postura. Ne așezăm pe spate. Și o să tragem picioarele către noi. Depărtat, vine genunchiul aici înspre umăr și trage de picioare și fă un balans. Aceasta e postura copilului fericit. Opa, opa, haide! Leagă-ne-te bine tot! Trunchiul tău, inclusiv zona lombară, să fie pe salteluță. Super! Încă trei balansuri. Unu, doi, trei! Felicitări! Și mai departe, vă facem o respirație care se numește respirația copilului. Venim cu genunchii pe podea, șezutul pe călcâie și o să avem mâinile dreapta, stânga pe lângă noi. Te rog frumos, puiuț, hai un pic lângă mami. Și ne așezăm ca o pietricică jos, se numește postura copilului. Pui fruntea pe salteluță și o să respirăm profund. Ne conectăm la mama pământ. Inspirăm și expirăm profund. Și lasă toată această energie pe care o emană mama pământ, tot acest suport pe care ni-l oferă, lasă-l să fie conștientizat de inima ta, de mintea ta. Și pe fiecare inspir, îți imaginezi că te încarci cu energie de la mama pământ. Și pe fiecare expir, lași să se elibereze din structurile tale tot ceea ce e menit să plece acum. Orice tensiuni, presiuni, orice formă de stres, lasă-le să plece și dă-ți voie să fii liberă. Dă-ți voie să fii liberă. Nu mai este necesar să cărăm toate aceste lucruri după noi. Inspiră și expiră profund. Asta pe tine. Încă trei respirații profunde. Haideți împreună. Inspiră profund, expiră profund. Nu trebuie să ai nici o bucățică din corp încordată acum, ci dă-ți voi pur și simplu să te contopești cu pământul. Inspiră și expiră. Conștient. Mami, faceți o muzică?
Super, excelent. Și acum încet aduc palmele dreapta, stânga pe lângă corp. Te ridici ușor și te întinzi, întinde brațele sus, sus, sus. Și ne pregătim să intrăm în pădurea magică, unde ne așteaptă un mic cântecel la intrare. Avem aici o ghidare. Și acum te rog să te întinzi. Să te întinzi pe salteluță într-o postură care ți este confortabilă. Eu ți-aș recomanda să te întinzi pe spate, să ai picioarele ușor depărtate și brațele dreapta stânga pe lângă corp. Inspiră și expiră profund și îți imaginezi că intri în această pădure fermecată și că acest sunet te așteaptă la intrare. Inspiră și expiră profund. Îți imaginezi că în această poieniță este iarba verde, proaspătă. Ciripesc păsările, adie vântul și mișcă copacii, frunzele, ramurile. Inspiră și expiră profund. Și dă-i voie aceste energii minunate să intre în corpul tău, în structura ta, în mintea ta, în inima ta. Dacă vrei, poți să te imaginezi desculți cum mergi pe iarba verde și cum simți picăturile de rouă care îți ud tălpile. Inspiră și expiră profund. Lasă adierea vântului să-ți mângâie fața, așa cum ești catifelată. Inspiră și expiră profund. Și poți să-ți imaginezi că vine o veveriță lângă tine și că îți șușotește ceva la ureche. Chiar te gâdilă un pic și te face să râzi. Inspiră și expiră profund. Și acum lasă această bucurie să vină cu tine în viața de zi cu zi. Și asigură-te că tot ce ai simțit în această călătorie, toată această relaxare, are loc așa, oferă-ți o îmbrățișare mare, poți să-ți miști brațele, să simți așa cum îți oferă o îmbrățișare mare, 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 mare. Inspiră și inspiră profund, adus genunchii la piept și acum îmbrățișează și genunchii. Super! Și întinde-te așa cum vrei tu să te întinzi dimineața. Întinde picioarele, întinde brațele. Revii cu atenție aici și acum. Unde ești tu? Acasă la tine. Inspiră și expiră profund. Și ușor te pui pe o parte și împingi cu brațele în podea și revii în poziția de la început. Lași zâmbetul pe buze, lași bucuria din inima ta. Să se răspândească peste tot în lume. Acum s-a terminat călătoria noastră, nu mai ne trebuie suportul muzical, mulțumesc frumos, nici acela.
Inspiră și expiră profund. Dă-ți voie să zâmbești din inimă. Amintește-ți că ești minunată. Ești strălucitoare. Ești puternică. Ești calmă. Ești bucuria vieții. Amintește-ți că ai un copil interior. În corpul tău, în inima ta, în sufletul tău, în spiritul tău. Lasă-l să fie liber. Dă-i voie să te susțină, să te ajute în viața de zi cu zi. Inspiră și expiră profund. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine în această călătorie. Mulțumesc tuturor persoanelor care s-au uitat în acest moment și și-au unit energiile și-au creat acest moment frumos. Mulțumesc inițiatorilor acestui proiect. Sunt onorată că am fost invitată să particip și cu toată bucuria, în fiecare zi, timp de cele 10 zile, voi fi aici alături de tine să te susțin, să te ajut să-ți aduci un zâmbet pe buze, să-ți întinzi corpul, să te simți bine, să-ți deschizi inima și să te bucuri de tine. Îmbrățișări minunate pentru toată lumea, presărate cu sclipici și iubire. Ne vedem mâine la ora 10. Namaste!